Și acum avem varianta de ceas cu termometru, umiditate, calendar și cu scriere pe un fișier, într-un fișier, din minut în minut, la aproximație. Deci ora, data, memorată în ceasul real de ce, senzor de umiditate și am când scrie, aici e folosită shieldul ca să reduc consumul, sting afișajul. Așa ar fi normal. Cred că a și scris. Dacă uitați un pic aici, poate într-un deci cât a scris. Deci și de Ethernet cu placa SD, placa cu Redboard, RTC-ul. Dacă mă stăm câteva secunde să mai simțim pulpuirea aia. Deci trebuie să cumva să cam scrie el. Gata, a scris. Dacă uitați, aici am mai spus încă